Am văzut recent că Nicușor Dan, primarul capitalei, a anunțat că susține și votează Partidul Național Liberal la alegerile de duminică. Să înțelegem că urmează să facă și un alt anunț, cum că va intra în PNL. De ce nu? E dreptul dânsului să facă anunțuri. Eu cred că e un lucru foarte bun că și-a exprimat public această opțiune. Ca cetățean, ca bucureștean, are acest drept pe de-o parte și răspunderea, greutatea opiniei pe care o emite în fața tuturor celor care cred în Nicușor Dan și în proiectul lui pentru noul București. Realmente vă spun, am fost implicat în mai multe discuții cu dânsul. Este un om care colaborează foarte bine cu Partidul Național Liberal, instituțional vorbind, și cu premierul Orban și cu guvernul liberal. Ori nu poți să dezvolți o capitală așa cum e București azi, cu toate problemele ei foarte complexe, de la termoficare, la trafic, la zona de planificare metropolitană, fără să ai sprijinul guvernului României. Este vital. Și atunci cred că e un parteneriat foarte bun, pe care, pe de-o parte, și premierul a știut să-l cultive și Nicușor Dan, ca primar general, îl dezvoltă și veți vedea și în anii următori, e un lucru foarte bun pentru Nu bucureștenii. pot să nu remarci astfel o distanțare față de USR, partidul, da? Înființat de Nicu Șordan.